Bună, eu sunt Laris, suntem la Live with Laris și astăzi o să vorbim despre Capia 95. Acum o lună am mers în Bosnia ca să fac un proiect cu robotica de la facultate. Nu știam despre acest mic orășel și istoria. Era a patra dimineață în care ne aflam în Tuzla și în primele 3 zile ne-am ocupat de partea de robotică și în a patra zi începea partea culturală din acest proiect și trebuia să ne întâlnim cu un ghid. Și din nou, nu știam nimic legat de Tuzla, nu credeam că este destulă istorie în Tuzla încât să avem nevoie de un ghid turistic. Am ajuns la un memorial și prima dată am crezut că e pentru persoanele din Holocaust. Am aflat că de fapt era un memorial pentru persoanele care au murit în Tuzla de-a lungul anilor în perioada războiului din 99-95. Ceea ce m-a surprins, fiindcă eu m-am născut după 2000 și mi s-a părut așa că a fost prea repede, 95, nu mi se pare așa de târziu, doar 30 de ani. Ghida a început să ne explice că a avut loc războiul și aceasta, în perioada aceea, era probabil de vârsta mea sau un pic mai mică și avea de mers alături de mama ei de la magazin până acasă și făcea o oră și 10 minute și se aruncau bombe din oră în oră, astfel că ea știa că în momentul în care ori va ajunge la magazin, ori va ajunge acasă, va cădea o bombă. Atunci am realizat de fapt istoria locului. A fost ciudat așa să aud chestiile astea, să aud în secolul 21 chestii genul. Cu toate că avem în acest moment război în Ucraina și este și războiul din Gaza. La un moment dat am ajuns în centrul Tuzla și atunci am aflat. 25 mai, Capia 1995. Ziua tineretului. Ce este Capia? Capia este, în primul rând, un local, un loc de întâlnire pentru tineretul din Tuzla și de acum și din 95. Această cafenea se afla fix în centrul Tuzlei și ca să ajungi în centru puteai să vii din 5 părți diferite ca să faceți o idee. Și am observat un mural foarte frumos pe jos. Îl văzusem toate zilele și vorbisem încă cu prietenii mei că ce ar putea să însemne până când ghida a venit și ne-a povestit. 71 de persoane au murit cu vârste între 23 și 24 de ani, se spune în curtmetrajul de 27 de minute care se poate găsi pe YouTube. L-am pus și aici ca să îl vedeți. Eu zic că e o chestie care vă trezește la realitate. Cel puțin eu când m-am dus la muzeu și am văzut, am rămas șocat și a fost un sentiment ciudat faptul că multe persoane erau între 19 și 24 de ani, asta ne-a spus ghida, și eu aveam 19 ani când m-am dus în Bosnia, am făcut 20 între timp și erau persoane care trebuiau să împlinească 20 ani și niciodată nu au ajuns să mai împlinească vârsta aceea. Am ținut să fac acest clip pentru acele persoane. La muzeu, dacă se merge, fix cum se intră în partea stângă, este un videoproiector și se poate merge să se vadă filmul pe gratis. Și tot așa, când intrați pe ușă și în partea dreaptă, este un perete în care se află toate cele 71 de victime. Le-au dus chestii personale. Mulți erau tineri de 20 de ani, erau bătrâni, erau copii, cel mai mic de 2 ani. Aceste persoane sunt acum toate îngropate în Tuzla, la cimitirul aflat mai sus de lacurile de sare. Deci se poate merge să se vadă acolo. Eu nu m-am dus personal, așa că eu am venit aici ca să îmi spun partea de poveste și să exprim ce s-a întâmplat. Sper ca persoanele care văd acest videoclip
să țină de acum înainte, în 25 mai, o amintire față de cele 71 de persoane care au murit în genocidul din Tuzla, din Bosnia. Ora 8:55 seara. Toată lumea se afla în centru, lângă Capia, pe cele 5 drumuri. Prima bombă a căzut. După ce coordonatele s-au luat de la bomba care a căzut în urmă cu câteva luni la clădirea de lângă. După câteva secunde, a doua bombă a căzut și a urmat o perioadă de liniște. Din câte am auzit și câte mi s-au povestit, în scurtmetrajul făcut oficial se povestește despre un băiețel de 2 ani, un prieten care și-a văzut camarazii, un băiat al unei mame care a pierdut primul băiat nu cu mult timp în urmă în războiul care încă avea loc. Și astea sunt doar 3 povești. Povești din timpul războiului, povești de după război, povești din timpul genocidului. Și toate sunt inimaginabile. Un concept care nu o să-l înțelegem niciodată și sper să nu ajungem să-l înțelegem vreodată în acel mod în care oamenii ăștia au trebuit să simtă. Aceste persoane au fost îngropate la cimitirul deasupra de la lacurile de sare. Persoanele au fost îngropate la 4 dimineața, dacă nu mă înșel. Câteva zile după, nu a fost nimic anunțat prin ziar legat de când va avea loc. Toate pentru că lumea se temea să nu fie bombardate din nou aceste zone. Nici măcar nu au avut parte de o înmormântare cum se cuvine, din cauza că, din nou, încă era război. Totul a fost făcut cu cap. Genocidul nu a fost din întâmplare. S-a știut data, s-a știut ora când va fi cele mai multe persoane în oraș. S-a știut numărul de persoane care vor fi acolo. S-au știut coordonatele de la cealaltă bombă care a căzut. S-a știut toate informațiile astea, s-au știut. Sunt multe chestii care nu le-am povestit. Sunt multe chestii care nu cred că le pot povesti pe YouTube. Dar cred că e un moment important să ne gândim la tot ceea ce se întâmplă și în prezent. Cum ne poate afecta lucrul ăsta pe noi și pe oamenii care se află în acele situații. La fel cum eu, care m-am născut după Capia 95, habar nu aveam, și ăsta e adevărul, habar nu aveam că s-a întâmplat chestia asta în Tuzla. De când m-am întors din Bosnia, am dorit să fac acest videoclip și știu că va fi un videoclip lung și nu regret nimic, în care să povestesc chiar ce s-a întâmplat. Am simțit să fac acest apel, mai ales la generația mea, să vedeți ce se întâmplă în jurul vostru. Să apreciați persoanele care le aveți alături de voi, să apreciați momentele pe care le trăiți și acum că ați auzit despre Capia 95, sper să mergeți să citiți un pic, să citiți numele fiecăror persoane care au murit în acest genocid, cele 71 de persoane, și noi ca nouă generație să evităm cu cât posibil să ajungem vreodată în această situație și să nu uităm. Cea mai grea greșeală care o poate face omul e să uite. E o vorbă, istoria care nu se știe se uită și este condamnată să fie repetată. Unul nu trăiește aici ca să trăiască. Unul nu trăiește aici ca să moară. Dar unul moare aici ca să trăiască.